Bine v-am regăsit! Astăzi voi lectura studiul asupra capitolului 17 din cartea Apocalipsa. Vă invit să accesați materialul în format scris, disponibil prin linkul din descriere. Structurarea textului din formatul scris este concepută pentru a facilita o înțelegere mai clară a mesajului, inclusiv schițe grafice. Capitolul 17. Curva cea mare și originea falsei religii. În primul verset al capitolului 17 din Apocalipsa, Ioan primește o invitație din partea unuia dintre cei 7 îngeri care aveau cele 7 potiri ale mâniei lui Dumnezeu. Apoi unul dintre cei 7 îngeri care aveau cele 7 potire a venit și a vorbit cu mine, zicând: Vino, îți voi arăta judecata curvei celei mari, care șade pe ape mari. Apocalipsa 17. Această invitație marchează începutul unei revelații profunde despre corupția spirituală și influența unui sistem religios apostat care a pervertit închinarea adevărată. Curva cea mare este un simbol puternic al infidelității spirituale. În întreaga Scriptură, Dumnezeu folosește adesea metafora adulterului pentru a descrie poporul său atunci când acesta se abate de la calea dreptății și se îndreaptă spre idolatrie. În Ezechiel 16, Dumnezeu compară Ierusalimul cu o femeie necredincioasă care își trădează soțul. Fiindcă zideai case de curvie la toate colțurile ulițelor și îți făceai înălțimi în toate piețele, n-ai fost ca o curvă pentru că disprețuiai plata. Ai fost ca o femeie adulteră care în loc de bărbatul ei primește pe alții. Ezechiel 16. Pentru a înțelege pe deplin simbolismul curvei celei mari, trebuie să ne întoarcem la originile falsei religii în istoria biblică. În cartea Genezei, Nimrod este prezentat ca un puternic vânător înaintea Domnului și fondatorul împărăției Babel. Cuș a născut pe Nimrod. El a început să fie puternic pe pământ. El a fost un viteaz vânător înaintea Domnului. De aceea se zice ca Nimrod, viteaz vânător înaintea Domnului. Începutul împărăției lui a fost Babelul. Geneza 10. Nimrod reprezintă începutul unei mișcări de rebeliune organizată împotriva lui Dumnezeu. Construcția turnului Babel este un eveniment cheie care ilustrează această rebeliune. Oamenii, uniți printr-o singură limbă, au decis să construiască un turn care să ajungă până la cer pentru a-și face un nume și a evita împrăștierea pe fața pământului. Haideți să ne zidim o cetate și un turn al cărui vârf să ajungă până la cer și să ne facem un nume ca să nu fim împrăștiați pe toată fața pământului. Geneza 11. Această acțiune contravenea poruncii lui Dumnezeu de a umple pământul și demonstra mândria și dorința oamenilor de a se exalta pe ei înșiși. Dumnezeu a intervenit, confundând limbile lor și împrăștiindu-i. Domnul i-a împrăștiat de acolo pe toată fața pământului și au încetat să zidească cetatea. Geneza 11. Astfel, Babel, care înseamnă confuzie, devine simbolul opoziției față de Dumnezeu și al originilor falsei religii, care s-a răspândit ulterior în diferite forme în întreaga lume. De-a lungul istoriei, această religie falsă s-a manifestat prin diverse sisteme idolatre. În Egiptul antic, poporul Israel a fost expus cultelor multiplelor zeități egiptene. În Asiria și Babilon, închinarea la zei precum Marduk și Baal a fost impusă, iar poporul lui Dumnezeu a fost adesea ispitit să se alăture acestor practici. Profetul Ieremia avertizează asupra consecințelor idolatriei. Poporul meu a comis 2 rele, m-au părăsit pe mine, izvorul apelor vii, și și-au săpat puțuri crăpate care nu țin apă. Ieremia 2. Alianțele dintre liderii religioși și cei politici au consolidat această corupție spirituală. Regele Ahab al Israelului s-a căsătorit cu Izabela, o prințesă feniciană, introducând închinarea la Baal în regat. A făcut ce este rău înaintea Domnului mai mult decât toți cei ce fuseseră înaintea lui. 1 Împărați 16.
În perioada creștinismului timpuriu, apostolii au avertizat asupra pericolului învățăturilor false și al apostaziei. Pavel scrie: dar Duhul spune lămurit că în vremurile din urmă unii se vor lepăda de credință, dând atenție duhurilor înșelătoare și învățăturilor demonilor. Timotei 4. Pe măsură ce creștinismul a devenit religie oficială în Imperiul Roman, s-au produs sincretisme între practicile păgâne și cele creștine, diluând puritatea învățăturii originale. Curva cea mare simbolizează așadar orice sistem religios care se îndepărtează de adevărul lui Dumnezeu, căutând putere și influență prin compromisuri cu lumea seculară. Acest simbol reprezintă infidelitatea spirituală față de Dumnezeu, unde credința autentică este înlocuită de practici corupte și alianțe cu puterile politice ale lumii. Ea șade pe ape mari, ceea ce, conform Apocalipsa 17, reprezintă popoare, mulțimi, neamuri și limbi, indicând influența sa globală și capacitatea de a afecta diverse culturi și societăți. Fiara pe care o călărește femeia este descrisă ca având 7 capete și 10 coarne. Apocalipsa 17. Aceasta este fiara mamă, fiara principală, fiara subterană, fiara din spatele coarnelor, fiara care a fost trimisă în adânc, dar care a supraviețuit prin capetele ei. În Apocalipsa 17 se spune: fiara pe care ai văzut-o era și nu mai este. Ea va ieși din adânc și se duce la pierzare. Aceasta arată că, deși fiara a fost înfrântă și trimisă în adânc, influența ei continuă prin intermediul diferitelor capete imperii de-a lungul istoriei. Astfel, curva cea mare șade pe întreaga structură a fiarei, dar iese în evidență ca fiind mama curvelor și a urăciunilor pământului, Apocalipsa 17, prin faptul că cea mai mare lovitură a influenței sale a avut loc în timpul Romei papale. Totuși, curva cea mare nu șade doar pe capul al 6-lea al Romei. Nu este așadar doar papalitatea. Ea este mama tuturor curviilor religioase, deoarece șade pe fiară în totalitate, reprezentând un sistem continuu de apostazie și idolatrie care a existat de la Nimrod încoace. Mulți confundă curva cea mare, identificând-o doar cu catolicismul. Nu este doar catolicismul, deși acesta a fost cel mai proeminent exemplu de mamă a celorlalte curvi spirituale, deoarece a asuprit și a domnit cel mai mult timp, 1260 de ani de îmbătare cu sângele sfinților. În Apocalipsa 17 se spune: și am văzut pe femeie îmbătată de sângele sfinților și de sângele martorilor lui Isus. Când am văzut-o, m-am mirat mult. Această perioadă de 1260 de ani este menționată și în Apocalipsa 11 și Daniel 7, unde se vorbește despre o vreme de persecuție intensă a sfinților. Cele 7 capete pot fi interpretate ca fiind 7 împărați sau imperii care au avut influență majoră asupra istoriei și asupra poporului lui Dumnezeu. În Apocalipsa 17 citim: aici este mintea plină de înțelepciune. Cele 7 capete sunt 7 munți pe care șade femeia. Sunt și 7 împărați, 5 au căzut, unul este, celălalt n-a venit încă. Și când va veni trebuie să rămână puțină vreme. Aceste imperii sunt identificate astfel: Egiptul, prima putere care a asuprit poporul lui Dumnezeu, ținându-i în sclavie. Exodul 1. Asiria, imperiul care a cucerit regatul de nord al Israelului, deportând poporul și impunându-le practicile idolatre. 2 Împărați 17. Babilonul, sub Nebucadnețar, Babilonul a distrus Ierusalimul și a exilat poporul lui Iuda. 2 Cronici 36. Medo-Persia, deși a permis întoarcerea evreilor în țara lor. Ezra 1. Imperiul a avut influențe păgâne și a exercitat control asupra poporului lui Dumnezeu, cum se vede în Estera 3. Grecia, sub Alexandru cel Mare și mai târziu sub Antioh Epifanes, Grecia a introdus elenismul și a persecutat pe cei care rămâneau fideli lui Dumnezeu. Daniel 8.
Roma, imperiul care exista în timpul lui Isus și al apostolilor, cunoscut pentru persecutarea creștinilor și distrugerea Ierusalimului. Luca 21. Imperiul modern global, al șaptelea cap, este un sistem global unificat care a început să se formeze după anul 1945, odată cu înființarea Organizației Națiunilor Unite. Acest imperiu final pregătește scena pentru apariția Anticristului. Este important să observăm că fiara și capetele sale reprezintă o continuitate a opoziției față de Dumnezeu, manifestată prin diferite imperii și sisteme religioase corupte de-a lungul istoriei. În Apocalipsa 17 citim: și fiara care era și nu mai este, ea însăși este al optulea împărat, este dintre cei 7 și se duce la pierzare. Aceasta indică faptul că fiara, Anticristul, va prelua conducerea în cadrul celui de-al 7-lea imperiu, fiind o culminare a tuturor imperiilor anterioare în opoziție față de Dumnezeu. În versetul 9, îngerul oferă o cheie pentru interpretarea simbolurilor. Aici este mintea care are înțelepciune. Cele 7 capete sunt 7 munți pe care șade femeia. Cititorul este îndemnat să folosească discernământul pentru a înțelege semnificația profundă a acestor simboluri. Cele 7 capete sunt identificate ca fiind 7 munți, care simbolizează 7 imperii sau regate cu influență majoră asupra istoriei și asupra poporului lui Dumnezeu. Istoric, aceste imperii pot fi enumerate astfel: Egiptul a fost locul unde poporul Israel a trăit în sclavie înainte de exodul condus de Moise. Asiria a cucerit și a distrus regatul de nord al Israelului, deportând populația. Babilonul, sub conducerea lui Nebucadnețar, a cucerit regatul de sud, Iuda, distrugând Ierusalimul și templul. Medo-Persia a cucerit Babilonul și a permis evreilor să se întoarcă în patria lor, dar a menținut controlul asupra lor. Grecia, sub Alexandru cel Mare și succesorii săi, a influențat profund cultura și religia, afectând direct poporul evreu, mai ales sub domnia lui Antioh Epifanes. Roma, imperiul care exista în timpul lui Ioan, cunoscut pentru persecutarea creștinilor și distrugerea celui de-al doilea templu. Imperiul final, un imperiu global care urmează să apară, pregătind scena pentru apariția Anticristului. Pentru a înțelege apariția acestui al 7-lea imperiu, este important să analizăm profeția din Daniel 4, unde Nebucadnețar are un vis despre un copac mare care este tăiat, dar rădăcinile sunt lăsate în pământ, legate cu lanțuri de fier și de aramă. Interpretarea visului indică faptul că Nebucadnețar va fi umilit timp de 7 vremi, după care își va recunoaște dependența de Dumnezeu. 7 vremi sunt interpretate ca fiind o perioadă profetică de 2520 de ani. Acest calcul se bazează pe principiul biblic, o zi pentru un an, astfel 7 vremi x 360 de zile, un an profetic, rezultă în 2520 de zile, echivalentul a 2520 de ani. Începând cu anul 539 înainte de Hristos, când Cirus cel Mare a cucerit Babilonul, marcând sfârșitul dominației babiloniene și începutul Imperiului Medo-Persan, se adaugă cei 2520 de ani profetici. Ebraici nu gregorieni, vezi calculul în formatul scris al acestui material. Adăugând această perioadă la 539 înainte de Hristos, ajungem în jurul anului 1945 după Hristos. Anul 1945 este semnificativ deoarece marchează sfârșitul celui de-al doilea război mondial și înființarea Organizației Națiunilor Unite. ONU poate fi văzută ca începutul formării unui sistem global unificat, reprezentând al 7-lea cap al fiarei. Acest sistem pregătește scena pentru apariția Anticristului,
care va prelua conducerea și va guverna în cadrul acestui imperiu global. În versetul 10 se continuă interpretarea simbolurilor și sunt și 7 împărați. 5 au căzut, unul este, celălalt n-a venit încă și când va veni trebuie să rămână puțină vreme. Aici, 5 au căzut, se referă la primele 5 imperii: Egiptul, Asiria, Babilonul, Medo-Persia, Grecia. Unul este, indică Imperiul Roman, care exista în timpul lui Ioan, iar celălalt n-a venit încă, se referă la al 7-lea imperiu, care va avea o domnie scurtă. Versetul 11 adaugă un element esențial: și fiara care era și nu mai este, ea însă și este al 8-lea împărat. Este dintre cei 7 și se duce la pierzare. Fiara este identificată ca al 8-lea împărat, deși face parte dintre cei 7, sugerând că este o reînviere sau o manifestare finală a unuia dintre imperiile anterioare, într-o formă nouă și mai puternică. Acest al 8-lea împărat este interpretat ca fiind anticristul care va prelua conducerea capului al 7-lea și va exercita o putere globală fără precedent. Relația dintre fiara din adânc și Babilonul cel Mare. La cruce, autoritatea spirituală a Babilonului a fost înlăturată juridic. În Apocalipsa 14 se proclamă: a căzut Babilonul cel Mare. Deși această cădere este juridică, manifestarea ei completă în istorie se desfășoară în timp. Sfinții sunt chemați să iasă din Babilon, să se desprindă de influența coruptă a acestuia. Conform îndemnului din Apocalipsa 18, ieșiți din mijlocul ei, poporul meu. În continuare, Apocalipsa 17 descrie cum fiara și cele 10 coarne se întorc împotriva femeii, simbolizând sistemul religios corupt al Babilonului. Apele pe care le-ai văzut, pe care șade curva, sunt popoare, mulțimi, neamuri și limbi. Cele 10 coarne pe care le-ai văzut și fiara vor urâ pe curvă, o vor pusti și o vor lăsa goală. Îi vor mânca carnea și o vor arde cu foc. Acest act reprezintă o secularizare forțată și distrugerea influenței religioase corupte, pregătind terenul pentru domnia anticristului. Succesiunea evenimentelor profetice. Se conturează o succesiune de evenimente profetice care leagă trecutul de viitor. Fiara a existat în trecut, a fost înfrântă la cruce și trimisă în adânc, dar va reveni pentru a guverna al 7-lea cap. Cele 7 capete reprezintă 7 imperii majore care au influențat istoria și au avut un impact semnificativ asupra poporului lui Dumnezeu. Cele 7 vremi, o perioadă profetică de 2520 de ani, de la căderea Babilonului până la formarea ONU, în anul 1945, marcând începutul posibilității formării unui nou sistem global. Capul al 7-lea, un sistem global unificat reprezentat de instituții precum ONU, care pregătește scena pentru apariția anticristului, al 8-lea împărat. Anticristul, care va prelua conducerea și se va opune direct lui Dumnezeu, continuând lucrarea fiarei. Căderea Babilonului, deși autoritatea sa a fost anulată la cruce, manifestarea căderii sale se realizează prin retragerea susținerii popoarelor și distrugerea sistemului religios corupt de către fiară. Versetul 12. Cele 10 coarne pe care le-ai văzut sunt 10 împărați care n-au primit încă împărăția, dar primesc putere împărătească ca împărați. Un ceas cu fiara. În continuarea viziunii sale, Ioan primește explicația referitoare la cele 10 coarne ale fiarei. Acestea simbolizează 10 împărați care, deși nu au primit încă împărăția, vor primi putere împărătească împreună cu fiara, dar numai pentru o perioadă scurtă, descrisă metaforic ca un ceas. Acești lideri sau națiuni viitoare vor colabora cu fiara într-o alianță temporară. Această profeție are paralele în Daniel 7, unde se vorbește despre cele 10 coarne care reprezintă 10 împărați ce se vor ridica dintr-un imperiu puternic. În Daniel 7 se menționează
Cele 10 coarne sunt 10 împărați care se vor ridica din această împărăție și după ei se va ridica un altul, care va fi deosebit de înaintașii lui și va doborî 3 împărați. Versetul 13. Aceștia au un singur gând și dau fiarei puterea și stăpânirea lor. Cei 10 împărați sunt caracterizați prin unitatea lor de scop și intenție. Ei se vor alinia cu fiara, cedându-i autoritatea și puterea lor. Această acțiune indică formarea unei alianțe globale sau a unei coaliții internaționale în care liderii națiunilor își unesc forțele sub conducerea fiarei. Această unificare a puterii politice sugerează o concentrație periculoasă a autorității într-o singură figură sau sistem, pregătind scena pentru opoziția directă față de Dumnezeu? Versetul 14. Ei vor duce război cu mielul, dar mielul îi va birui, pentru că este Domnul domnilor și împăratul împăraților. Și cei ce sunt cu el sunt chemați, aleși și credincioși. Alianța formată între fiară și cei 10 împărați culminează într-un conflict direct cu mielul, adică cu Iisus Hristos. Această confruntare reprezintă bătălia finală dintre forțele răului și Hristos. Însă rezultatul este deja stabilit. Mielul îi va birui, demonstrându-și suveranitatea ca Domnul domnilor și împăratul împăraților. Cei care sunt alături de miel sunt descriși ca fiind chemați, aleși și credincioși. Aceasta subliniază relația specială pe care credincioșii o au cu Dumnezeu. Ei au fost chemați la mântuire, aleși înainte de întemeierea lumii și rămân fideli în fața persecuției și a înșelăciunii. Această fidelitate este esențială în contextul încercărilor care vor veni. Versetul 15. Apoi mi-a zis, apele pe care le-ai văzut, pe care șade curva, sunt popoare, mulțimi, neamuri și limbi. Îngerul oferă o clarificare importantă referitoare la simbolismul apelor pe care șade femeia. Aceste ape reprezintă popoarele, mulțimile, națiunile și limbile lumii, indicând influența globală a sistemului religios corupt pe care femeia îl simbolizează. Nu este vorba despre o influență limitată geografic sau cultural, ci despre una care traversează granițe și afectează diverse societăți și culturi de pe întregul glob. Versetul 16. Cele 10 coarne pe care le-ai văzut și fiara vor urî pe curvă, o vor pusti și o vor lăsa goală, îi vor mânca carnea și o vor arde cu foc. Într-o schimbare dramatică de evenimente, fiara și cei 10 împărați se întorc împotriva femeii, pe care inițial o susțineau. Această trădare duce la distrugerea completă a sistemului religios corupt. Imaginea este una a devastării totale. Femeia este pustiită, lăsată goală, carnea este mâncată și este arsă cu foc. Aceste metafore puternice indică nu doar o cădere, ci și o judecată severă și ireversibilă. Această acțiune poate fi interpretată ca un moment în care puterile politice opresive elimină instituțiile religioase apostate pentru a stabili închinarea exclusivă către fiară sau liderul anticristic. În 2 Tesaloniceni 2 se vorbește despre potrivnicul care se înalță mai presus de tot ce se numește Dumnezeu sau de ce este vrednic de închinare, așa încât se așează în templul lui Dumnezeu, dându-se drept Dumnezeu. Această ambiție de a fi adorat exclusiv explică motivul distrugerii sistemului religios corupt pentru a elimina orice concurență în închinare. Versetul 17. Căci Dumnezeu le-a pus în inimă să împlinească planul lui, să se unească într-un gând și să dea fiarei împărăția lor, până se vor împlini cuvintele lui Dumnezeu. Acest verset subliniază suveranitatea absolută a lui Dumnezeu chiar și peste acțiunile celor răi. Deși fiara și împărații acționează din motive egoiste și rebele, ei împlinesc, fără să știe, planul divin. Dumnezeu îngăduie această unire și cedare a puterii către fiară pentru a aduce la îndeplinire profețiile și pentru a realiza judecata asupra sistemului corupt. Astfel, ceea ce pare a fi triumful răului este de fapt o etapă în planul lui Dumnezeu de a-și manifesta
dreptatea și puterea. Versetul 18. Și femeia pe care ai văzut-o este cetatea cea mare care are stăpânire peste împărații pământului. În final, femeia este identificată ca fiind cetatea cea mare care domnește peste împărații pământului. Aceasta indică un centru de putere și influență globală care exercită autoritatea asupra liderilor politici ai lumii. Mulți comentatori au asociat această cetate cu Roma, care, în timpul lui Ioan, era capitala Imperiului Roman și simboliza puterea și opresiunea asupra creștinilor. În Apocalipsa 18, Babilonul cel Mare, este descris ca o cetate puternică, bogată și influentă, care va cădea sub judecata lui Dumnezeu din cauza corupției și a nelegiuirilor sale. Integrarea simbolismului și a contextului istoric. Alianța inițială dintre femeie și fiară reprezintă colaborarea dintre puterea religioasă coruptă și cea politică opresivă. De-a lungul istoriei, astfel de alianțe au condus adesea la abuzuri de putere, corupție și persecuție a celor credincioși. Însă această alianță este fragilă și bazată pe interese egoiste. Trădarea finală a fiarei față de femeie evidențiază instabilitatea acestor relații și inevitabila cădere a sistemelor construite pe nedreptate și rebeliune împotriva lui Dumnezeu. Paralelele cu profețiile din Daniel sunt evidente. În Daniel 2 și Daniel 7 se descrie succesiunea imperiilor mondiale și apariția unui lider final care se va opune lui Dumnezeu. Aceste profeții, împreună cu cele din Apocalipsa, conturează o imagine a conflictului dintre forțele răului și planul divin, care se va încheia cu triumful lui Dumnezeu și instaurarea împărăției sale veșnice. Sunt Gabriel Burnete, autorul acestui mesaj, și mă bucur dacă ți-am putut sluji în acest mod. Voi reveni cu următoarele capitole din cartea pe care am scris-o și pe care am decis să o ofer astfel. Dacă materialele ți-au fost de folos și dorești să sprijini lucrarea printr-o donație, voi accepta cu recunoștință.